De mine nu trebuie să-ți fie frică. Eu nu mai pot face rău nimănui. Sunt doar o umbră, prinsă între bârnele astea putrede din Hinterkaifeck. Dar ascultă-mă bine, priviți cu atenție ferestrele astea întunecate. Dincolo de ele, cineva ne-a zdrobit craniile, rând pe rând, fără milă. Ne-a măcelărit pe toți 6, toată familia mea. Și cel mai cumplit, după ce ne-a luat suflarea, nu a plecat nicăieri. Monstrul ăla a rămas aici. A locuit cu cadavrele noastre zile în șir. A dormit în paturile noastre, care încă mai erau calde. A mâncat din pâinea noastră. A făcut focul în sobă ca să nu-i fie frig și a hrănit vitele în grajd, în timp ce noi zăceam tăiați în șură. Îți poți imagina asta? Să mănânci liniștit la masă, știind că sub câțiva saci de fân, la câțiva metri de tine, zace un copil de 2 ani, cu capul crăpat. Fumul ieșea pe coșul casei, vecinii credeau că suntem bine, dar noi eram deja în iad. Dar lasă-mă să încep cu începutul, că mi-a fost până și mie greu să pot înțelege, chiar și de pe cealaltă lume. Cum am putut fi atât de orbi? Cum am lăsat moartea să se instaleze la noi în casă, cu mult înainte de a ne lovi? Pășești în curte. Zăpada din Bavaria se topește încet, lăsând la vedere pământul negru și înghețat. Asculți. Nu se aude nimic, doar vântul care bate prin scândurile șurii. Îți simți inima strângându-se în piept. Ceva nu este în regulă aici. Aerul e greu, miroase a fân vechi și a ceva mult mai cumplit. Închizi ochii și dintr-o dată o voce aspră, obosită și venită de nicăieri începe să îți vorbească direct în minte. Totul a început în martie 1922. Eram oameni gospodari, înstăriți pentru vremurile alea, dar lumea ne privea chiorâși. Nu eram prea iubiți în sat. Eu, Andreas Gruber, aveam 63 de ani și o fire aspră. Lângă mine era soția mea, Cazilia, tot de vârsta mea. Apoi fiica noastră văduvă, Victoria, o femeie de 35 de ani cu o voce frumoasă care cânta în corul bisericii. Și copiii ei, Cazilia, micuța de 7 ani, și Joseph, băiețelul de doar 2 anișori. 6 suflete, cu tot cu Maria Baugmanter, noua noastră servitoare care abia sosise la fermă. Cu câteva luni în urmă, vechea servitoare, o femeie pe nume Crescens, a plecat brusc de la fermă, fără vreo explicație clară. Plecase îngrozită. Ne-a spus că ferma e bântuită, că aude voci în pod și pași care o urmăresc. Am râs de ea. Am crezut că e doar o fată de la oraș, sperioasă și leneșă. Ce proști am fost! Apoi, frigul lunii martie a adus semnele pe care nu am putut să le ignor. Într-o dimineață am găsit urme de pași în zăpadă. Vineau dinspre pădure, direct spre ferma noastră. Am mers pe urmele lor, crezând că e vreun hoinar. S-au oprit exact în spatele șurii, dar când m-am uitat în jur, urmele de întoarcere nu existau. Cineva venise la fermă și nu a mai plecat. Am căutat prin curte, am verificat lacătele. Nimic. Într-o zi am găsit pe proprietate un ziar din München, unul pe care nu mi-aminteam să-l fi cumpărat. La început am crezut că poștașul greșise adresa, dar nimeni din vecinătate nu era abonat la acel ziar. Nimeni nu putea explica de unde apăruse. La scurt timp după aceea am observat că un set de chei ale casei dispăruse, pur și simplu, fără nicio urmă. Am povestit vecinilor despre urmele din zăpadă și despre cheile dispărute cu o zi înainte de tragedie. Unul dintre ei, îngrijorat, mi-a oferit o armă ca măsură de precauție, dar am refuzat. Eram prea încăpățânat. Credeam că pot avea grijă singur de familia mea, de gospodăria mea, de orice pericol s-ar fi invit. Acea încăpățânare avea să mă coste totul. În nopțile următoare, podeaua de deasupra capetelor noastre a început să scârție. Sunete înfundate, grele, veneau din pod. Am luat lanterna și m-am urcat, cu sângele înghețat în vene. Dar bârnele erau goale. Nu am găsit nimic. Nu era nimeni acolo. Sau cel puțin, așa am crezut. Și totuși, simțeam o prezență, o privire rece care ne urmărea prin crăpăturile lemnului. Dar eram prea mândru. Eram bărbatul casei și am tăcut. Nu am cerut ajutorul nimănui.
Mi-am spus că sunt doar șobolani sau imaginația unui bătrân. Mare nebun am fost. Data de 31 martie a fost ultima noastră zi sub soare. Seara s-a lăsat repede peste Caifec. Nu știu ce ne-a atras în șură pe rând. Poate un zgomot, poate o vită care se zbătea. Mai întâi a mers soția mea, Cazilia. A intrat în întuneric și nu s-a mai întors. Apoi a mers fiica mea, Victoria, îngrijorată. Monstrul aștepta în umbră, înarmat cu un târnăcop greu, pe care chiar eu îl luasem de la fierar. O singură lovitură violentă, direct în creștetul capului. Apoi alta și alta. Micuța Cazilia a mers după mama ei. A fost martoră la măcel înainte ca lama de fier să o rovească și pe ea, să-i crape capul. S-a chinuit ore în șir în fân, smulgându-și părul din cap de durere și groază, în timp ce sângele îi se spârgea în țărână. Micuța mea nepoată nu a murit imediat, a mai supraviețuit ore întregi, prinsă sub trupurile noastre, în agonie, înainte ca rănile și șocul să o răpună definitiv și pe ea. Îmi înghit lacrimile și acum. Am venit eu, bătrânul Andreas, mânat de un presimțământ negru. N-am apucat nici să țip. Fierul mi-a despicat fața. După ce ne-a stins pe noi patru în șură, ucigașul a intrat în casă. A mers direct în camera servitoarei, Maria Baumgartner. Abia își despachetase lucrurile. Nu era la noi nici de 24 de ore. A ucis-o în patul ei. Iar la sfârșit s-a dus la pătuțul micuțului Joseph. Copilul de 2 ani dormea liniștit. Monstrul nu a avut milă nici de un prunc. I-a zdrobit capul prin pânza baldachinului. Și iată-ne, 6 trupuri reci, 4 stivuite în șură acoperite cu paie și o ușă veche, 2 în casă. Iar criminalul s-a așezat liniștit pe scaunul meu. A mâncat carnea din cămară, a băut laptele proaspăt. Câinele nostru lătra în curte, legat, așa că ucigașul l-a dezlegat și l-a hrănit ca să tacă. Vecinii au văzut fum ieșind pe coș, sâmbătă, duminică. Noi eram morți de vineri. El a trăit cu noi, a respirat același aer, plin de mirosul sângelui nostru, până când s-a plictisit și s-a făcut nevăzut în pădure. Abia pe 4 aprilie 1922, la 4 zile după noaptea groazei, vecinii au început să se îngrijoreze cu adevărat, nemai văzând pe niciunul dintre noi de zile întregi, în ciuda semnelor de activitate de la fermă. Un grup de bărbați din sat, printre care și Lorenz, fostul cumnat al fiicei mele Victoria, a venit să verifice. Ce a găsit acolo avea să-l bântuie pentru tot restul vieții. Ne-a găsit pe toți 4, eu, soția, fiica și nepoata mea, în hambar, stivuiți unii peste alții, acoperiți grăbit cu fân, ca și cum cineva ar fi vrut la nesfârșit doar să ascundă privirii proprii ce făcuse, nu neapărat să șteargă urmele. În casă i-au găsit pe micuțul Joseph și pe Maria, servitoarea noastră, uciși în camerele lor. 6 trupuri, o casă tăcută. Un ucigaș care mai stătuse acolo printre noi zile întregi, după ce ne luase viețile. Autopsiile au confirmat ce lumea bănuia deja. Am fost uciși cu lovituri repetate ale unui târnăcop, unealtă pe care poliția avea să o găsească mai târziu, ascunsă chiar în podul hambarului nostru. Anchetatorii au investigat 10 de suspecți în anii care au urmat. L-au suspectat inclusiv pe Lorenz, fostul cumnat al fiicei mele, cel care ne-a găsit, din cauza relației complicate dintre el și familia noastră și a zvonurilor legate de paternitatea unuia dintre nepoții mei. Dar nimeni nu a fost vreodată acuzat oficial, nici o condamnare, nici un răspuns definitiv. Casa noastră de la Hinterkaifeck a fost demolată la scurt timp după aceea, sătenii fiind prea îngroziți să mai locuiască vreodată acolo sau chiar să lase clădirea în picioare. Chiar și astăzi, după mai bine de un secol, cazul nostru rămâne oficial nerezolvat. Anchetatorii moderni au reexaminat probele în anii 2000, folosind tehnici pe care nimeni nu le avea în 1922, reconstituind chiar cranii în încercarea de a găsi, în sfârșit, un răspuns. Dar nici măcar știința modernă nu a reușit să dea un nume ucigașului nostru.
Au trecut mai bine de 100 de ani. Ferma a fost dărâmată, pământul a fost arat, dar noi tot aici suntem. Nimeni nu a plătit pentru ce ne-a făcut, iar numele ucigașului a rămas ascuns în pământul Bavariei. Ce știu este că am ignorat fiecare semn, urmele din zăpadă, pașii din pod, ziarul necunoscut, cheile dispărute. Semnele erau acolo, clare, cu zile înainte, dar eu nu le-am ascultat. Am fost mult prea încăpățânat. Dacă îți spun povestea tocmai acum, după mai bine de 100 de ani, este pentru că la propriu doar memoria noastră mai e singura formă de dreptate pe care o avem, într-un caz pe care nimeni nu l-a rezolvat vreodată. Și vreau neapărat să te avertizez să nu faci aceeași greșeală ca mine, pentru că cele mai mari pericole nu vin din depărtare, ci se ascund deja, tăcute, foarte aproape de casa ta. Urmărește Vocea din mormânt, pentru că nu toate secretele istoriei au fost cu adevărat dezgropate vreodată.